Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru. Am un sfat pentru voi, folosiți o folie pentru telefon, pentru că eu am reușit să-mi zgârii ecranul într-un mare fel doar uitându-mă insistent la el. Mă rog, nu știu ce am făcut cu el, pentru că de obicei am grijă de telefoane, dar în orice caz, pune o folie de plastic, una de sticlă, fă ce vrei, numai ai grijă de el, pentru că o să-ți pară rău atunci când ai o zgârietură de sus până jos pe ecran. Astăzi vorbim despre Xiaomi Black Shark 2 Pro, un telefon care a apărut undeva prin august și s-a hotărât să ajungă și la noi, pe la finalul anului. L-am desfăcut, l-am testat și cumva m-am entuziasmat destul de mult, destul de tare, pentru că e o experiență diferită și e cumva mai rafinat față de modelul anterior. Hai să vedem despre ce este vorba. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Avem așa, 8 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern. Văd două e-mail-uri, deci ar fi dual SIM, cu siguranță este dual SIM. Iar acum, uite și tu aici prezentare. Black Shark Design, Black Shark. Îmi place acest gradient din negru spre verde și toată cutia este texturată. Bun, hai să-i dăm capacul la o parte. Atenția la detalii în acest ambalaj mă uimește. Aici este un burete moale care protejează telefonul. Dăm capacul la o parte și suntem întâmpinați de telefon. Avem aici textul Born to Compete. Wow! Telefonul este așezat într-o folie, o să-l dau deoparte momentan. Dăm capacul la o parte, ăsta este un plastic care ține telefonul în loc și uite-te puțin, atenția la detalii. Case clip, power adapter, gamepad stand și cable. Dar nu despre asta vorbesc, uite-te puțin aici, atent. Acest mic cartonaș, această mică limbuță este o aripă de rechin. Și tragi așa frumos de ea și o dai la o parte. Bam! Am și încărcătorul. Iar aici este husa. În rest, plastic și carton. Dar este un plastic și un carton de foarte bună calitate și experiența de unboxing m-a dat pe spate, vă spun sincer. Hai să lăsăm pe astea puțin deoparte. Hai să vedem ce avem în acest plic. Stickere. Astea, sincer, nici eu nu le-am desfăcut, e prima oară când le desfac, pentru că efectiv am luat cutia, am desfăcut, am luat telefonul, l-am setat, pentru că nu am avut răbdare, de ce să vă mint, chiar n-am avut răbdare, abia așteptam să vă prezint acest telefon. Ok, stickere, papetărie, aici avem o husă semi-transparentă, cu o tentă așa fumurie. Hai mă, de ce au pus-o de silicon? Husa de data trecută era de plastic și era ceva mai calitativă. Încărcătorul. Ia să vedem ce încărcător avem. Uite-te puțin aici, uite-te și tu câtă atenție la detalii. Îmi vine încărcătorul cu un burețel. Să nu cumva să facă zgomot la transport și așa mai departe. 5V 3A, 9V 3A. Și aici avem iarăși un ambalaj de plastic în care este încărcătorul USB tip C, evident. Un adaptor de la USB tip C la jack, pentru că trebuie să fim în pas cu moda și să nu avem mufă jack pe un telefon scump. Și în final este un gamepad. Un gamepad care se atașează de husă, se atașează așa de husă, left, analog, sus, jos, stânga, dreapta, buton, on-off, switch, on-off pentru gamepad și USB tip C pentru încărcare. Și apropo, ia fi atent la asta. Pam, pam, se scoate. Acum, hai să vedem și telefonul, să vorbim despre telefon. E aici pornit, l-am pus în husă, mă rog, husă, mult pus husă. E o folie de protecție pe care oricum o să o arunci. Hai să ne uităm puțin la telefonul ăsta. Uite-te și tu cum arată. Efect de glow într-un X așa mai ciudat. Aici avem LED-uri și LED-uri. Butoanele de power plus și minus. Butonul de power, butonul de Shark Mode și
senzor de amprentă sub ecran. Fix ce ziceam eu de folie mai devreme, ăsta vine cu o folie preaplicată din fabrică. Este o folie de plastic, dar își face treaba. În rest, este o combinație de aluminiu cu sticlă și tot felul de elemente țipătoare gaming. În fine, mie îmi place foarte mult, este o combinație de negru cu verde. Nu este un telefon pe care să-l iei zi de zi cu tine sau nu este un telefon în cazul în care ești un om de afaceri să scoți telefonul acesta, deși este unul dintre produsele care are factorul wow. Lăsând gluma la o parte, hai să butonăm acest telefon. Pentru început avem un panou AMOLED de 6,39 inch în diagonală, are o rezoluție Full HD Plus și o densitate de 403 pixeli per inch. Acoperă în proporție de 109% spectrul DCI-P3, avem și Always On Display și ca bonus 240 de Hz Touch Sensing. Adică, să nu vă păcăliți, refresh rate-ul panoului este de 60 de Hz. În schimb, digitizerul răspunde mult mai rapid la comenzi decât un panou obișnuit și de aceea este Touch Sensing. Practic nu ai input lag, cu ghilimele spus, bineînțeles. Per total îmi place ecranul, este foarte luminos, iar acuratețea cu care reproduce culorile este foarte mare, iar conținutul va arăta aproape impecabil. Mergem mai departe către sistemul de operare. Avem Android 9, aproape stock, și îmi place această abordare mai clasică asupra sistemului de operare. Nu avem un skin foarte modificat, practic nu e modificat deloc. Experiența este cât se poate de apropiată de cea Pixel sau de cea de la Google. Practic e Android Vanilla plus minus câteva chestii în plus, cum ar fi Game Dock, pentru că avem acest controller, Digital Wellbeing, care au fost acolo de câteva versiuni încoace. În schimb, avem o opțiune aici, se numește Light Settings și îmi pot personaliza felul în care interacționează acest telefon cu notificările și felul în care mi le arată. Practic, pot să-mi personalizez culoarea acestor LED-uri, inclusiv cele de pe margine. Și da, avem niște LED-uri pe margine, ceea ce mi se pare foarte interesant. Și de ce să vă mint, eu sunt un om simplu, văd luminițe și mă încânt. Hai să vedem cum s-a descurcat în testele sintetice. Avem un procesor Snapdragon 855 Plus, deci putere brută din punctul meu de vedere. AnTuTu Benchmark, dăm un tap. Așteptăm puțin, nu știu ce cu AnTuTu Benchmark în ultima vreme. 463.302 puncte, iar aici aveți scorurile afișate și la celelalte categorii. Hai să ne uităm și în Geekbench. 536 de puncte în single core și 2057 de puncte în multicore. Practic este o bestie de telefon mobil, este foarte puternic și este un pic mai ieftin decât Asus ROG Phone 2. Pe partea de conectivitate nu stăm absolut deloc rău, avem Wi-Fi Dual Band 5 GHz, Bluetooth 5.0 cu suport aptX HD, așadar avem și semnal audio foarte bun pe Bluetooth. Avem USB Type-C, dar este USB 2.0, nu este USB 3.0. Așadar, dacă vei face foarte multe poze sau vei filma, cumva va trebui să aștepți ceva mai mult pentru a descărca conținutul într-un laptop. Și pentru că tot vorbeam de camere, avem două, sunt aici pe spate. Cea principală este de 48 de megapixeli f1.8 și nu avem stabilizare optică. Cea de-a doua cameră este o cameră de 12 megapixeli și este o cameră cu lentilă telefoto, zoom optic 2x. Din păcate nici aceasta nu are stabilizare optică și mi-aș fi dorit să văd acest lucru, însă dacă stai să te gândești, totuși este un telefon de gaming. Camera de selfie este de 20 de megapixeli f2.0. Hai să ne și jucăm cu acest telefon. După cum ați văzut mai devreme, am descărcat mai multe jocuri. Hai să activăm modul rechin, cum îl numesc cei de la Xiaomi. Practic dau de acest slider și nu mă mai deranjează nimeni. Nici măcar butonul de Home nu merge. Aici am un carusel cu toate jocurile. Văd că mi-a recunoscut AnTuTu Benchmark. Bine, probabil este 3D, testul 3D care a fost recunoscut pe post de joc. Hai să ne jucăm prima oară PUBG. Hai să ne uităm aici în setări la graphics. Am dat setările pe HDR pentru că Ultra HD momentan nu este valabil. Frame rate, opțiunea Extreme, am modificat aici
stilul în care este afișată imaginea. Am dat pe Colorful pentru că îmi place să fie așa mai colorat. Am activat Anti-Aliasing-ul. Umbrele, bineînțeles, erau deja activate. Iar aici am selectat opțiunea pentru colțuri curbate. Voi testa puțin jocul cu ecranul, cu controlele de pe ecran, iar apoi am aici la îndemână și controllerul. Uitați-vă puțin. Bine, pe lângă modul acesta colorat, care este foarte eye candy, cum zic americanii, aici, în acest lobby, dacă îl pot numi așa, se mișcă foarte fluid. Și prin foarte fluid, eu personal nu m-am jucat niciodată la nivelul acesta pe un telefon mobil. Bun. 240 de Hz touch sensing sau mai precis un digitizer care va răspunde foarte bine la input. Și ca să vă demonstrez, uite, pun așa degetul puțin și doar fac așa. Bine, poți face acest lucru pe absolut orice telefon, doar că este mai sensibil și nu ai acel input lag. Ia, hai să vedem și cum se aude totuși. Chiar dacă nu se aude bine pe muzică, pe jocuri, ar trebui să aude ceva mai interesant. Experiența de gameplay este cea mai bună experiență pe care am avut-o până în momentul acesta, personal, pe un telefon mobil. Difuzoarele se aud foarte bine, se aud stereo, însă cel de jos se aude puțin mai tare decât cel de sus. Am închis jocul, hai să conectăm acest gamepad. Practic trebuie să pun telefonul în husă, că altfel nu stă, datorită acestei monturi care pur și simplu se fixează de silicon. Nu are clips, nu are absolut nimic. În cazul în care nu vreau să mă joc, vreau să păstrez husa, pot păstra acest plastic, deși arată puțin ciudat, puțin industrial, dar na, să fim serioși. Doar nu o să stai să vorbești așa cu telefonul la ureche. În orice caz, apăsăm pe acest buton, pornim gamepad-ul, ok, funcționează. Aici am left gamepad, ar fi interesant să fie avut și right gamepad. Am pornit încă un joc în PUBG cu controllerul atașat. Nu se simte ca un controller adevărat de Xbox sau de PlayStation. Nu se simte nici cu alte controlere pe care am mai pus eu mâna pentru telefoanele mobile și cumva este o experiență nouă cu care trebuie să te obișnuiești, dar nu este rea. Acest joystick are un control separat care se acționează din colțul din stânga sau din dreapta, în fine, poți să-l setezi. Aici am un buton gamepad și mi-arată maparea butoanelor. Eu pot să iau butonul, de exemplu left button, îl iau, îl pun peste elementul de care am nevoie și dau save. Și așa fac maparea butoanelor. În cazul în care vreau să modific sau vreau să fac altfel controlele, acționez din nou acest meniu. Așa, dau pe gamepad și pot să mut acest pad ca să se pupe cu mișcarea joystick-ului. De exemplu, pot să-mi pun, cum am pus aici, pe unul dintre butoanele acestea, pot să-mi pun ținta și în momentul în care îl apăs, am ținta pusă. În orice caz, ai posibilitatea să-ți faci controlele pe fiecare joc și atunci nu mai ai absolut nicio problemă. Doar că nu este cazul acum să facem reglaje fine, este mai mult o demonstrație. Am pornit și Asphalt 9. Sincer să fiu, este unul dintre singurele jocuri cu mașini care îmi place foarte mult și asta datorită muzicii. Îmi place muzica foarte mult din acest joc. Ia să vedem cum se comportă controllerul. I-am făcut câteva setări. Ia să vedem. Cam așa arată controlele. Am D-pad-ul în mijloc să pot să fac stânga-dreapta, iar aici și aici mi-am pus frâna și nitro-ul pe săgețică în sus. Îmi place experiența, aș fi vrut din nou, vă spun sincer, aș fi vrut să am acel controller în partea dreaptă, dar mă descurc și cu partea stângă. Ce îmi place foarte mult este ideea de a avea ecranul liber. Nu trebuie să ating ecranul absolut deloc și îmi place foarte mult acest lucru, trebuie doar să te obișnuiești
cu controlele pe partea stângă. În rest nu am absolut nimic de comentat, îmi place foarte mult și pe lângă acest lucru, experiența de gameplay, după cum ați văzut, este neîntreruptă. Asta e ultimul joc pe care îl mai testez și promit că vă las în pace cu jocurile. Se numește Shadow Fight 3, este unul dintre jocurile mele preferate Steel Fighter de pe telefoanele mobile. De ce? Pentru că are o grafică interesantă. Nu prea îmi plac controlele. Acesta este Shadow Fight 3. M-am jucat și 1 și 2, dar nu prea mi-au plăcut controlele și nici acum nu-mi plac controlele atât de mult. Din nou, acesta este layout-ul prestabilit și cumva l-a nimerit foarte bine, adică pumn și picior aici pe aceste două butoane și bineînțeles să te muți stânga-dreapta. Hai să vedem cum se descurcă. Uite, asta îmi place că răspunde mai bine decât touchscreen-ul în momentul în care vrei să dai pe diagonală. Bine, nu vorbesc de telefonul acesta, că telefonul acesta răspunde oricum bine la comenzi, dar am întâmpinat această situație de mai multe ori la diverse jocuri de tipul acesta. Controllerul face toată treaba. Ai ecranul liber, poți să-l ții aici din dreapta, din nou trebuie să te obișnuiești cu controlele pe partea stângă. Acum ne apropiem și de finalul acestui videoclip și hai să stăm puțin de vorbă în legătură cu acest telefon. Personal consider că nu este neapărat un telefon de gaming. Adică, da, ok, pentru un 855 Plus și 8 GB RAM se descurcă destul de bine, se mișcă repede datorită flash-ului UFS 3.0, dar am mai văzut asta și la alte telefoane. Totuși trebuie să-i dau credit că este cel mai ieftin telefon de gaming, între ghilimele. Adică, este mai ieftin decât ROG Phone și mai ieftin decât Razer Phone. Vine la pachet cu acest, cu jumătate de controller, ceea ce mi se pare destul de interesant. Dar, pe partea de conectivitate nu am NFC, așadar dacă vreau să folosesc acest telefon să fac o plată cu cardul, nu pot. Și totuși este un telefon destul de scump dacă ar fi să iei în considerare acest lucru. Avem o baterie de 4000 de mAh cu 27 de W încărcare. Se încarcă rapid, dar 4000 de mAh, poate 4500 era ok, având în vedere că este un telefon de gaming și asta faci, gaming pe el, adică te joci până când se duce bateria și dacă stai cu el la încărcat și te joci, există posibilitatea să nu se încarce sau să se încingă foarte tare, ceea ce nu face bine absolut deloc bateriei. Pe partea de audio, nu avem mufă jack și nu înțeleg de ce. Difuzoarele se aud destul de bine, aș putea spune, doar că am văzut multe alte modele cu difuzoare stereo mai ieftine care au un sunet mai rotund, mai plin și mai bogat, spre deosebire de Xiaomi Black Shark 2 Pro. Adică, totuși, este o experiență bună de utilizare în ceea ce privește gamingul, dar nu este o experiență completă și mi-aș fi dorit să am acest lucru. Bun, și am ajuns la punctul sensibil al acestui telefon, calitatea foto. Față de modelul de anul trecut este un oarecare upgrade, dar dacă ar fi să pui telefonul acesta în comparație cu ceea ce există pe piață în acest segment de preț, e bine, nu prea ai ce să spui. Poți scoate niște fotografii destul de bune cu acest telefon, sunt luminoase, sunt contrastante, sunt pline de detaliu, dar ai o singură problemă, nu ai stabilizare optică și mi-aș fi dorit ca la banii aceștia să am stabilizare optică pentru că deja putea să concureze bine mersi cu alte telefoane din acest segment de preț și atunci cum să se diferențieze și ei? Aplicația camerei este exact cea pe care o vedem la telefoanele Xiaomi în mod uzual, care au acel MIUI preinstalat, sau skin-ul acela MIUI. Este foarte ușor de folosit și îmi place că am și control manual. În schimb, eu am rămas cu ceva foarte impresionat și acest lucru este experiența de unboxing. Nu am desfăcut nici de la Samsung și nici de la Huawei și nici de la alte firme un telefon și să stai așa cu o bucurie să vezi, să deschizi, să cii cutia aia, dar ce e aici, dar uite cât de mișto sunt puse și așa mai departe. Adică trebuie să le dau nota 10 pentru prezentarea produsului. Poate la anul își mai rafinează și ei un pic ideea de telefon de gaming și vor scoate ceva pe piață care chiar va rupe gura târgului cu adevărat. Și mai am o curiozitate, n-am mai auzit nimic de Razer. Nu știu ce se întâmplă de Razer Phone 3, dacă va mai ieși, dacă nu va mai ieși. În fine, până data viitoare știi ce ai de făcut, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dă-ți cu părerea despre Black Shark 2 Pro în secțiunea de comentarii de mai jos. Tu ți-ai luat unul, da sau nu?